Și la Chișinău. Cât trebuie la Chișinău să ție? Lasă-ne de la Chișinău. Labios, da. Uite la mama. Unde e celălalt? Sus. Da, la pod. Da, bine avem. S-a trezit? Bruletă. Hai, zi. Mamma mia, mamma mia. Uita în casa, Mateo, mă. Sim, mama. Marina. Sim, mami, pui la mama, mă. Sim, iubitul mama. Sim, se uite eu și nu mă cunosc. Sim, iubitul mama. Da? Sim, iubitul mama. Sim, mama. E mami, iubitul mama. Sim, mami, puiutul mama. Frumos, mami. Mateo. Si vuoi campare? Si vuoi campare, dai! Unde? Unde să ne plecăm, mai? Unde? Unde să plecăm? Hai și la nana, hai și la nana! Hai cu nana, vine nana aici! Și unde mergem noi, nana? Unde mergem? Unde mergem La Nana noi? Popa, da? Unde mergem noi? Da? La popiță? Da, uite la mami, da! Da! Ține cu el, mama! Ala! Ține, mami! Ține, mama! Hai, tata, da! Eu te da, mama! Hai, uite la mama! Ție acolo, portofel! Hai! Buzița aia de jos. Și eu sunt un pic nervos, am bine nervios, o să mă duc eu la acolo. Nu, mami, noi suntem obosiți. Îi dăm mami? Nu, a zis aproape de 18 ani deja. Probabil Da, dar noi suntem obișnuiți oricum că Ceanu știu că el nu mă cunoaște. Foarte obișnuit. Oriunde E mai greu tot timpul să fie cea mare o și le place interesant. Mama, să nu știu gaură. I-am machiat. E curat oraș? Da. Liniște, nu prea văd rău. Nu prea la mult, pentru că nu mult, da? Cam finalul de săptămână aici. Da. Și noi, vara, în liniște acum pentru pe zona turistică. Și mai mult că și anul de săptămână și o să fie super comentare de Paștele Catolice. Trebuie să stați o săptămână. Nu e așa mult, în Barcelona mai mult.
și restaurant. Da, până în 22, nu mult. 15. Te prindești în bani? Da, au un pampers îmi trebuie. Un pampers, da? Eu cred că poți să stai sau... nu vrei? Da, așa e datina și nu se poate. Bine, bine. Nu se schimbă aici nimic. Noi. Unde a fost noi azi? La plimbare. Da, cu mama. Oboselule. Călăscuța. Da, guriță, da. Aici, la băiat. Nu cred Și noi avem unul de 16 și unul de 15. Copiii până la 50 de ani o să fie copii. Câte copii, da? Ce ziua ta, mă. Puțurlică mică. Na. Ai făcut prea mare și nu e mai bună că mașa. Parcă ți-o fixă, mă. Tot eu dat de mâncare. E sofisticat copila și de mine. Da. Păi, acum începe să fie cald. Este mare, mă. Să crezi mare, mă, găluțcă. Doamne, ți cu minte ești tu, doamne. Mateoasă, frumosele. Aici. Mă, unde ți-a rămas picioruție, mă? Unde ți-a rămas picioruție, mă? Unde? Vai, Doamne! Șosetele astea trebuia să le dau prima dată. Ne zi de mine! E care cu minte. Nu ce nimic. Mateo! Ce? Păi că ne pune și clopul. Da, e gata, nu mai e. Da. Tranquilo. Hai, Mateoasele, că te-ai purtat fenomenal, mă, copilasele, mă. Da, nu plânge, că vine mama ta. Te dai haine pe el, te zice ce Dumnezeu. Mai bun, hai că am stat până acum. El e mai... Da. Bine, el o să meargă acum la baie. Vai. Da. Piscina. Da. Te-ai supărat. Mateo! Ia asta. Da. Și mie nu-mi place să fiu îmbrăcat. Cam multe haine. Cred că e tare fix asta, nu? E fix? Vai. Să luăm fixă de să le băgăm, da. Ai, gata, uoleu, ce te-a tras. Gata, te trage. Că se supărat, gata, la mama. Ține puiuțul lui, mama, gata. Da, ia sta. Gracias. Iala. Ya está, mami, ya está. Ce te aduce, Carina? Nu supăra, Carina, nu supăra. Nu supăra. Și avem și sacou și papion. Uite aici, aici, arată așa. Uite puiul, mama. Bau! Scoatem un sorris, da. Mira, da. Bau! Besito. Mama. Ce fain! Da. Zic eu mica. Mâinile Domnului te-au făcut și te-au zidit. Mâinile Domnului te-au făcut și te-au zidit.
Mâinile Domnului te-au făcut și te-au citit. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unuia născut Fiului Tău și al Duhului Tău celui Sfânt, pun mâna mea peste robul Tău acesta, Mateo, care s-a învrednici a scăpat către numele Tău cel Sfânt și a se păzi sub acoperământul aripilor Tale. Depărtează de la el înșelăciunea cea veche și îl umple de credința cea întru Tine, de nădejde și de dragoste, ca să cunoască că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat și unul născut Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și Duhul Tău cel Sfânt, dă-i să umble păzind toate poruncile Tale, cele plăcute Ție să săvârșească, pentru că de va face omul acestea viu va fi prin ele. Înscrie-l în cartea vieții Tale, unește-l cu turma moștenirii Tale, ca să se preaslăvească de el numele cel Sfânt al Tău și al iubitului Tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Polic de 3 ori spre afară, da? Așa. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a 3-a zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece viii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit, și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grei prin proroci, într-o una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos? M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui? Cred Lui ca unui împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos? M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui Și cred Lui. ca unui împărat și Dumnezeu. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor, pentru ca să se facă împreună sădiți și părtași morții și învierii lui Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să-și păzească haina botezului și logodirea Duhului neîntinată. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale, și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Tu, trimițând din cer pe Duhul Tău cel Sfânt, ai sfințit curgerile Iordanului și capetele balaurilor care se încuibaseră acolo le-ai zdrobit. Tu însuți, dar, iubitorile de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta,
Tu însuți, dar iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. Tu însuți, dar iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Se unge robul lui Dumnezeu Mateo cu îndelemnul bucuriei în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, spre tămăduirea sufletului și a trupului, spre ascultarea credinței. Mâinile Tale m-au făcut și m-au zidit, ca să umble pe căile Tale. Se botează robul lui Dumnezeu Mateo în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Așa, îl înfășurați. În partea asta, așa. Acoperiți un pic. Se îmbracă robul lui Dumnezeu Mateo în haina dreptății, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dă mie haină luminoasă, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul nostru. Lumina voastră înaintea oamenilor, ca văzând faptele voastre cele bune să slăvească pe Tatăl vostru cel din ceruri. Domnului să ne rugăm. Prin apă și prin Duh și-ai dăruit iertarea păcatelor, însuși Stăpâne prea îndurate, Împărate al tuturor, dăruiește-i și pe cetea darului Sfântului și întru tot puternicului și închinatului Tău Duh, pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Aliluia! Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Aliluia! Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Aliluia! Să luăm aminte, pace tuturor. Strălucească pururi lumina feței Tale în inima lui. Apără pavăza credinței lui nebântuită de vrăjmași, păzește-i nespurcată și neîntinată haina nestricăciunii cu care s-a îmbrăcat. Păstrează întru el cu harul Tău nestricată pe cetea cea duhovnicească, îndreptatu-te, luminatu-te, sfințitu-te, spălatu-te, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Botezatu-te, iluminatu-te, miruitu-te, sfințitu-te, spălatu-te, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca să nu se vatăme de schimbările vremii și toate spre trebuințele ai sădit, ca pentru toate să-ți mulțumească ție, prea bunule meșter, însuși stăpâne, cel ce prin vasul tău cel ales, apostolul Pavel, ne-ai poruncit nouă ca pe toate să le facem spre slava ta, pe robul tău Mateo, care începe a ștunde părul său, binecuvintează-l împreună cu nașii, cu toți cei ce sunt aici. Se tunde robul lui Dumnezeu Mateo, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin. Stăiți, crească mare. Încă ne rugăm pentru acest nou botezat, robul lui Dumnezeu Mateo, pentru sănătatea, ajutorul și pentru mântuirea lui. Încă ne rugăm pentru nași, robii lui Dumnezeu, Artur și Constanța. Încă ne rugăm pentru părinți, robii lui Dumnezeu Valentin și Gianina, pentru sănătatea, ajutorul pentru mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru toți cei ce au luat parte la săvârșirea acestei sfinte taine a botezului, pentru sănătatea, ajutorul pentru mântuirea lor. Sfinte prorocule Ilie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfinte prorocule Ioan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfinte apostole Matei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfinte ierarhe Grigorie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfinte ierarhe Nectarie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Intra vom în casa ta, închina-ne vom în biserica ta cea sfântă. Se închină robul lui Dumnezeu Matei. Se împărtășește robul lui Dumnezeu Matei. Matei, cinstitul Sfântul Trup și Sânge al Domnului Dumnezeu Mântuitorului nostru Iisus Hristos, spre viața de veci.